cuvinte zilnice ale lui Dumnezeu. Oamenii au crezut în Dumnezeu din cele mai vechi timpuri. Și totuși, majoritatea dintre ei nu știu nimic despre acest cuvânt, Dumnezeu. Pur și simplu își duc viața în confuzie. Nu au niciun indiciu de ce omul ar trebui să creadă în Dumnezeu sau ce este mai precis Dumnezeu. Dacă oamenii știu doar să creadă și să-L urmeze pe Dumnezeu, dar habar nu au ce este Dumnezeu și nici nu-L înțeleg, atunci nu e aceasta cea mai mare glumă din lume? Chiar dacă oamenii au fost până acum martorii multor taine cerești și au auzit de o cunoaștere profundă pe care omul n-a mai avut-o niciodată înainte, ei se află în întuneric în privința multora dintre cele mai elementare adevăruri. Unii ar putea spune, dar credem în Dumnezeu de atâta vreme. Cum să nu știm ce este El? Oare asta nu ne-ar știrbi din valoare? Dar, în realitate, deși toți mă urmează astăzi, nimeni nu pricepe nimic din toată lucrarea care se face. Ei au renunțat la cele mai simple și mai ușoare întrebări, ca să nu mai vorbim despre cea mai complexă întrebare, Dumnezeu. S-ar cuveni să știi că acele întrebări pe care le dai la o parte și cărora nu le poți găsi răspunsul, sunt cele pe care trebuie să le înțelegi în primul rând, căci știi doar să urmezi mulțimea, fără să acorzi atenție și să te îngrijești de cele cu care ar trebui să te înzestrezi. Știi cu adevărat de ce ar trebui să ai credință în Dumnezeu? Știi cu adevărat ce este Dumnezeu? Știi cu adevărat ce este omul? Ca om cu credință în Dumnezeu, dacă nu înțelegi aceste lucruri, nu pierzi oare demnitatea unui credincios al lui Dumnezeu? Lucrarea mea de astăzi este aceasta, să-i fac pe oameni să-și înțeleagă esența, să înțeleagă tot ce fac și să cunoască chipul adevărat al Domnului. Acesta este actul final al planului meu de mântuire, ultima etapă a lucrării mele. De aceea vă vorbesc dinainte despre toate tainele vieții, astfel încât cu toții să le puteți accepta de la mine. Și fiindcă aceasta este lucrarea mea, cea din urmă, trebuie să vă spun toate adevărurile vieții pe care nu le-ați auzit niciodată înainte, chiar dacă nu le puteți înțelege și nu le puteți asimila, deoarece sunteți pur și simplu prea slabi și nepregătiți. Vreau să-mi închei lucrarea, să-mi termin toate lucrările necesare și să vă informez pe deplin despre ceea ce trebuie să faceți ca să nu vă mai rătăciți și să cădeți în capcana înșelărilor celui rău, atunci când se va coborî întunericul. Sunt multe lucrurile care depășesc înțelegerea voastră, multe aspecte care vă scapă. Sunteți atât de ignoranți. Vă cunosc bine condiția și neputințele. Prin urmare, deși sunt multe cuvinte pe care nu le veți putea pricepe, totuși vreau să vă spun toate aceste adevăruri pe care nu le-ați mai auzit niciodată, pentru că mă tot întreb dacă, în situația voastră actuală, veți fi în stare să fiți martorii mei. Nu e vorba că v-aș devaloriza, sunteți cu toții dobitoace care nu au avut parte de instruirea mea și este cu adevărat discutabil cât de multă slavă este în voi. Deși am consumat multă energie cu voi, se pare că elementele pozitive din voi sunt practic inexistente, în timp ce lucrurile rele pot fi numărate pe degete și sunt doar niște mărturii pentru a-l face de ocară pe Satana. Aproape orice altceva din voi
este otrava Satanei. Vă uitați la mine ca și cum ați fi dincolo de mântuire. Prin urmare, așa stând lucrurile, mă uit la purtările voastre și în final vă cunosc statura adevărată. De aceea mă îngrijorez în continuare pentru voi. Lăsat să-și trăiască singur viața, oare va ajunge omul mai bine sau măcar la fel cu modul în care este astăzi? Nu vă îngrijorează infantilismul vostru? Puteți fi cu adevărat ca poporul ales al lui Israel, credincioși mie și numai mie, în orice împrejurare? Ceea ce manifestați nu este obrăznicia copiilor scăpați de sub supravegherea părinților, ci furia care izbucnește din animalele fugite de sub biciul stăpânilor. Ar trebui să vă cunoașteți natura, care este și slăbiciunea pe care cu toții o împărtășiți, boala voastră comună. Astfel, singurul meu îndemn față de voi astăzi este acela de a fi martorii mei. Nu lăsați cu niciun chip să vă cuprindă vechea boală. Cel mai important lucru este să dați mărturie. Aceasta este esența lucrării mele. Ar trebui să acceptați cuvintele mele, la fel cum Maria a acceptat revelația lui Iahve, care a venit la ea într-un vis, crezând și apoi supunându-se. Asta înseamnă castitate, căci voi sunteți cei care aud cel mai mult cuvintele mele, cei prea binecuvântați de mine. Vă dau toate posesiunile mele cele de preț, punându-vă totul la dispoziție. Cu toate acestea, situația voastră și cea a poporului israelian sunt atât de diferite precum două lumi complet distincte. Cu toate acestea, în comparație cu ei, voi primiți mult mai mult. În timp ce ei așteaptă cu disperare venirea mea, voi petreceți zile plăcute cu mine, împărtășindu-vă din bogățiile mele. Prin comparație, ce anume vă dă dreptul să protestați și să vă certați cu mine și să cereți din cele ce sunt ale mele? Nu primiți destul? Eu vă dau atât de mult, dar ceea ce îmi dați în schimb este tristețea inimii, anxietatea, resentimentele și nemulțumirea. Sunteți prea respingători și totuși treziți milă. Prin urmare, nu am de ales decât să-mi înghit toate resentimentele și protestele din nou și din nou. De-a lungul acestor câteva mii de ani de muncă, n-am mai adus niciodată obiecții omenirii, pentru că am descoperit că în istoria dezvoltării oamenilor, doar amăgirile sunt cele memorabile. Ele sunt asemeni unor moșteniri prețioase, lăsate vouă de strămoșii străvechi ai antichității. Cât de tare urăsc acei porci și câini subumani. Sunteți prea lipsiți de conștiință. Caracterul vostru este prea primitiv. Inimile voastre sunt prea împietrite. Dacă aș fi dus cuvintele mele și lucrarea mea în Israel, aș fi dobândit slavă de multă vreme. Dar printre voi nu a fost așa. Printre voi există doar neglijență crudă, un umăr rece și multe scuze. Sunteți prea lipsiți de sentimente și prea nevrednici.